Nu mai vii cu Țilpan? Eu vedem când dăm pe telefon. Nu mai fi cu asta. Nu pozează pățul mare. Du-te, Grecu. Ia, Grecu. Nu mai bunocă Țilpan. Cu Adriana nu bag în cadru, dă cu tine. Du-i, Grecu, de aici. Nu te duce. Eu să vă lăsut. Corporativ. N-ar trebui să ducă. Vedi mă ce să mai ia. Trei. Ha? Ia-i să nu $1. 4 beri și o sticlă de suporacin. Ia-i să nu $1, că s-a Arată mă că băia bun. Ai dat încă o dată? La muncă cum am dat? Și așa se rândul ție, lui Gubi. Eu am luat eu alate. Nu mai bea ceasul. Ioane, Nu mai prima, vei genul ăsta, lui Rezaru. Nu mai pui proastă. Ioane te-ai pișat pe tine, uite. M-a arătat, băi, la unchi. Unde-l bagi? Haide mă, Ioane, haide. Chiar nu le dă, hai, uite. Apucat de el. Aoleu, e greu. Hai, bine, închide să luăm tot. Hai, ajută-mă să fac și o